Salutare dragi abonați și bine v-am regăsit la un nou episod din FIFA Mobile. Astăzi o să vă comentez, o să fac cel de-al doilea episod cu echipele voastre, comentez echipele abonaților, adică echipele voastre. Aseară m-am gândit să fac și cel de-al doilea episod pentru că au trecut 2 săptămâni de la primul episod. Și dacă vă place munca mea și ceea ce fac eu, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like la acest video și haideți să nu mai lungim, o să trecem la treabă. O echipă de 114 cu 190 chemistry, atac Martial, Zidane și Messi, excelent atacul, n-am ce să zic de el, mai ales Messi la 200, recă Brupe, Berardi, Alan și Kluivert, bun și mijlocul, Alan ar putea să schimb cu un Kanté. Părerea mea, Hernandez, Cannavaro, Sergio Ramos și Azpilicueta, excelent acel Cannavaro, Ramos la fel, foarte, foarte bună și apărarea și Donnarumma în poartă de 98 cu 12 skill boost, foarte, foarte bună această echipă, îți dau nota 10++, chiar merită această echipă. Chiar merită această echipă nota 10. O echipă de 112 cu 190. Martinelli, Martial și Mahrez, excelent atacul. Mijlocul Dacur, Ali și Dani Ceballos, bunicel și mijlocul, dar Dani Ceballos ăla ai putea să schimb cu altcineva, un alt CM mai bun decât el. Robertson, Van Dijk, Ake și Walker, pe Walker ăla ai putea să schimb cu o altă variantă de a lui dacă mai este. Sau, nu știu, poate să schimb cu un Arnold, poate faci rost de bani și poate schimbi. Rui Patricio, nu știu, nu prea am dat de el în gameplay, dar nu mi se pare așa foarte bun. Un alt portar în locul lui, nu știu, ai putea să iei Donnarumma, dar să nu-ți scadă chemistry-ul, dar arată bine în rest echipa, îți dau 10 și pe această echipă. Trecem la următoarea echipă, 114 cu 190, o altă echipă senzațională. Hazard cu Mbappé și cu Messi, acel atac rupe, Saul de 99, mamă, Zidane de 98 și Chamberlain de 95, excelent și mijlocul, Marcelo, Ramos, Erai și Nelson Semedo, bun, chiar foarte bună apărarea. Păi Erai ai putea să schimbi, nu știu, cu un Piqué, poate cu un Lenglet, poate, că nu știu, de Erai acela nu prea am dat, nu știu, poate o fi bun, poate, nu știu sigur acum cum este, dar am poartă și această echipă. Chiar îmi place această echipă, chiar îmi place foarte, foarte mult. Îți dau 10 și pe această echipă. Trecem la următoarea. 109 cu 197 chemistry. Messi cu Aguero. Atac bun. Aguero ai putea să îl schimbi cu altcineva. Greenwood, Kanté, De Bruyne, Didi și Carlos Solder, cred că este, da. Mijlocul cel foarte bun. Pe Solder ăla, nu știu, ai putea să schimb cu Munian sau cu altcineva. Koulibaly, Christensen și Lindelof, bun și apărarea și Donnarumma în poartă. Îți dau 10 pentru această echipă, chiar merită, dar ai putea să schimbi pe Christensen și să crești jucătorii. Chiar merită 10 pentru această echipă, chiar ai Messi acolo, De Bruyne, ai bună rotă toată echipa. Trecem la următoarea. 111 cu 190, Abraham, Vardy. Pe Vardy la acela ai putea să schimbi, că m-am auzit că nu prea este așa bun în gameplay, că ratează din 2-3 metri, nu știu ce să zic acum. Saka, Oxlade-Chamberlain de 93, Ali, David Silva și Lo Celso. Bun și mijlocul, apărarea bună și ea, Laporte, Ake și Lindelof și Donnarumma în poartă, bună și această echipă. Pe acela David Silva ai putea să schimbi și cam atâta, dar îți dau 9,50 pentru această echipă, chiar arată bine echipa. Următoarea 109 cu 190 chemistry, Son, Mbappé și Salah, bun, chiar foarte bun atacul. Madison, Neymar și Oxlade-Chamberlain, chiar este căutat acest Oxlade-Chamberlain, am văzut că mulți l-au, cei care s-au dus pe Premier League. Pe Madison ai putea să-l schimbi și pe el. Chilwell, Maguire, Van Dijk și Wan-Bissaka. Pe Chilwell ai putea să-l schimbi și pe el. Nu prea mi se pare așa un fundaj foarte, foarte bun. Ai putea să-l schimbi cu altcineva.
Îți dau pe această echipă 8,50. 8,50. Mai ai de mult, mai ai câteva schimbări de făcut. Următoarea echipă, 108 cu 178 chemistry, Diego Costa și cu Messi, excelent atacul, Hazard, Modric, Neymar, Banega și Carles Perez. Dă Banega la, nu știu, ai putea să schimbi cu un Fabian, poate cu un Arthur, Sergio Ramos, Xavi și Piqué, foarte bună apărarea. Donnarumma, îți dau pe această echipă 9,50 pentru că să mai urci în rating, să mai urci în chemistry, să mai deblochezi de la perk. Următoarea echipă, 107 cu 190. Mamă, Cristiano Ronaldo cu Aguero, n-ai ce să zici de acest atac. Kluivert, Pjanic, Fabian l-ai putea să schimbi cu un Coquelin poate și Berardi. Messi la, nu știu, acolo ai putea să schimbi, poate să pui un, nu știu, un Neymar poate. Chiellini, mamă, Bonucci, De Vrij, apărarea asta rupe. Și Donnarumma. Îți dau pe această echipă nouă pentru că unii sunt out position și ai putea să îi schimbi. Următoarea echipă, 105 cu 170, Martial și Henry, bun atacul. San Maxim, Bakayoko, Neymar, Petit și Rafinha, bun și mijlocul. Christensen, Maguire și Sergio Ramos. Pe Ramos ăla ai putea să schimbi cu varianta lui de la potă, este foarte bună acea carte, chiar vă recomand. Și ca să le împartă, ai putea să schimbi poate cu un Courtois, poate un Pope, poate un Donnarumma. Îți dau pe această echipă 7,50 înspre 8, cam așa. Trebuie să mai auzi și tu un rating, să mai creezi jucători, mai câteva schimbări de făcut și să mai deblochezi de la PSP ca să urci în chemistry. 109 cu 190 chemistry, Martinelli, Abraham, Messi, foarte bun atacul. Sunt curios cum o fi Martinelli în gameplay, că nu prea am dat de el, dar cred că brupe în gameplay, mai ales că are viteză. De Bruyne, Ali și Chamberlain, excelent. Mijlocul Robertson, Van Dijk, Maguire și Wan-Bissaka, bun și chiar foarte bună apărarea. Donnarumma în poartă, îți dau 10 pe această echipă, chiar merită, chiar îmi place cum arată. 112 cu 190, Martial, Lacazette, bun atacul, Berardi, Ndombele, Rice, Ali și Kluivert. Pe Rice ai putea să schimbi poate cu un Kanté, pe Ndombele cu un Ndidi, De Vrij, Tarkowski și Ramos. Tarkowski ai putea să schimbi poate cu un Bonucci, Donnarumma în poartă foarte bun. Și overall mare, îți dau 9,50 pe această echipă. 110 cu 190, fui, mamă, ce echipă, frate. Mane, Aguero și Messi, excelent acel atac, chiar îmi place și mie. O Chamberlain, De Bruyne, David Silva, aici. Pe acel David Silva, nu știu, nu prea am dat de el în gameplay, poate ai putea să schimbi și tu. Robertson, Van Dijk, Ramos și Arnold, excelent. Excelentă apărare, așa am vrut să spun. Van Dijk, poate ai putea să schimbi cu cel de 95 dacă faci bani. Dar echipa merită chiar 10, chiar merită, este o echipă foarte, foarte bună. Următoarea echipă, 109 cu 170 chemistry, Sterling, Martial, Abraham și Mane. Sterling ăla ai putea să îl schimbi și pe el cu altcineva, right winger, nu știu, right winger așa, nu știu pe cine aș putea să ți-l recomand. O Chamberlain de acur, bun și mijlocul. Chilwell, de schimba și el ai putea să-mi schimbi cu un altcineva, poate cu un Robertson, Team of the Year, Van Dijk și Sergio Ramos, buni acolo, foarte, foarte buni. Bissaka, este bună și apărarea, pe Chilwell ai putea să schimbi și pe el, ți-am și zis, cu un Robertson, Team of the Year. Cu Wan-Bissaka ai putea să iei varianta lui de la UCL, parcă, de 87, e mai bine să o iei pe aceea. Și Donnarumma în poartă, bună echipă, îți dau 9,50 pe ea. 109 cu 180, Henry cu Messi, excelent atacul, Hazard, Busquets, Neymar, Petit și Bale, bun și mijlocul, Van Dijk, Ramos și Varane, excelentă și apărarea. Și Donnarumma în poartă, chiar este căutat acesta, adică am văzut la mai mulți player că îl folosesc pe Donnarumma și chiar este un portar foarte bun în gameplay, chiar am dat de el. 9,50 pe această echipă.
113 cu 190, mamă ce echipă. Rashford și cu Mbappé rupe, deci chiar îmi place și mie acel Rashford, chiar am dat de el și este un jucător, deci e de clasă, cum s-ar zice. Saint-Maxim, Chamberlain, Zidane, Fabian, Berardi, excelent și mijlocul. Tarkowski era, nu știu cu cine ai putea, poate cu un Bonucci, poate cu un Chiellini ai putea să schimbi. Van Dijk, excelent acolo și De Ligt, nu știu, și pe De Ligt ai putea să schimbi, poate cu un Ramos, poate cu un Piqué, poate cu un Varane sau un Lenglet acolo, că chiar ar merge. Și Donnarumma în poartă, dar că ai chemistry, da, și că ai chemistry și over mare și la și pe Zidane, îți dau 10 pe această echipă. 110 cu 190, Mbappé, Werner, bună atacul, Saint-Maxim, Ndombele, Zidane, Rice și Berardi. Pe Rice l-ai putea să schimbi, poate cu un Didi, pe Ndombele poate și cu un Kanté, Bonucci acolo, De Vries și Ramos, bun și apărarea, Donnarumma în poartă, 9,50 pe această echipă, 107 cu 180, Martinelli, Abraham, Mahrez, Ward, Browse era, cred, Dani Ceballos și Ozil, mă scuzați, mijlocul ai putea să îl schimbi, pe Ward Prozola, nu știu, poate cu un Dacur, Dani Ceballos, poate cu un Fabian și Ozil, nu știu, ai putea să schimbi cu Ali de la Lorient, mi se pare mai bun decât Ozil, Chilwell cu altă variantă de a lui, cu cea de la Lorient sau cu altcineva acolo, Maguire foarte bun, Van Dijk și Walker ăla ai putea să schimbi și pe el și Handanovic în poartă. Trebuie să mă și tu un rating, să mai urci în chemistry. Îți dau 8,50 pe această echipă. Următoarea 107 cu 170 chemistry. Rashingia, Werner, Shkov, nu știu ce să zic, dar cel Shkov și Rashingia, nu știu. Rashingia o fi bun, nu știu, sigur. Delaney, Brandt și Goretzka. Pe Goretzka l-ai putea să schimbi și pe Delaney. Augustinson, ai putea să schimbi și pe el, Alaba, Ginter și Pavard, și, mamă, ce portare e foarte, da, și pe el ai putea să schimbi, poate cu un Donnarumma, poate cu altcineva. Îți dau pe această echipă 7,50 pentru că ai foarte multe schimbări de făcut, pentru că nu prea am auzit de acei jucători. Următoarea echipă, 110 cu 190, Mane, Werner și Havertz, excelent atacul. Mijlocul, Arthur, Ali și Fabian, bun și mijlocul, n-am ce să zici. Jordi Alba, Sergio Ramos, De Vries și Guardado, foarte bună și apărarea și Donnarumma în poartă. Îți dau 9,50 pe această echipă. 113 cu 190, Mane, Martial, Messi, excelent atacul. Un Chamberlain, Zidane, Henderson. Henderson ăla nu știu, ai putea să schimbi cu un altcineva de acolo, nu știu, nu prea mi se pare așa foarte bun Henderson în gameplay, părerea mea. Robertson, Van Dijk, Sergio Ramos și Carvajal, excelent mijlocul, apărarea, mă scuzați. Și Donnarumma în poartă, 10 pe această echipă. Deci la următoarea echipă, 109 cu 190, Martial, Abraham, Saint-Maxim foarte bun, Kanté, Icone ăla și el foarte bun, Coquelin și Carles Perez. Carles Perez l-ai putea să schimb cu, nu știu, poate cu un Berardi, poate, nu știu, poate cu altcineva sau pe B de la campania lui Zidane. Ramos, Lenglet și Varane, excelent și excelentă și apărarea și Donnarumma în poartă, 9,50 pe această echipă. Și da, cam aceasta a fost și ultima echipă. Sper că v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu să ajungem cât mai sus, să ajungem și noi la suma de 1000 de abonați. Cam acesta a fost episodul. Și da, o să fac și alte episoade între timp pentru că am luat vacanță, o mini-vacanță să-i spunem așa. Și da, nu uitați să vă abonați și să lăsați un like la acest episod dacă vă place. La revedere, dragii mei abonați!